Salutare, eu sunt de la Scheme și astăzi am revenit cu un nou episod din Survival Games. Episodul, da. Jucăm pe MCSG, pe mapa Moonbase. Așa. Și vom bate pe toți prietenii noștri. Și nu vom juca mereu pe ăsta, voi juca și pe Hive. Faca, era aici. Uit mereu ruta. Rutele le uit, așa mi se întâmplă. Mergem pe ruta noastră. Aici mi se pare că sunt multe tăieri în mina asta. Mai asta. Un spectator care a ieșit și el. A lăsat acolo și toporul. Fie că știu că îl ia cineva până la urmă. Mama mia. Cum ziceam. Taiori 2 ori. Tire 2. Tiruri. Urcăm. Îi vom bate pe toți acum. Ne dăm la funduleț. Mâncăm. Îi mâncăm pe băieți. Îi desfințăm. Să vedeți acum. Desfințeală. Băieților, haideți. Oh my fucking god. Oh, mă, ce aici? Mama mia, ce repede la spawn. Să nu repede, mama. Mama mia, ce aici? Perfect. Ups, mi-a aruncat și fishing rod-ul. Băgam ea și ceva în el. În fine. Bă, ețaș, mi-ai adus fishing rod-ul. Mersi, boss. Bun, ziceam, hai că i-am făcut ceva, pe băieții ăștia, i-am făcut un pic. Hai să vedem dacă putem repede să ajungem la spawn. Să facem sabie de diamond.
Mamă mia. A fost intens acolo și da, îmi cer scuze că n-am vorbit deloc. Mamă, ce intens. Opa, 5 de secunde până la deathmatch. Sponsorize. Că e dură faza. Hai. Încă am chef de bătaie. Aoleu, și acum stau să mă gândesc dacă mi-au bătaie. Că oricum dacă se duce unul în itemele alea e mult. Se face... Am dat. Bă, dacă mi-am bătut pe ea pe amândoi timerii. Perfect am făcut. Bun, 26 de săgeți. E perfect. Acum dă, Doamne, să nu dăm de hackeri. Nu mai am niciun Golden Apple. Nu mai am nici aia de la Golden Apple. Oh, shit. Și le se găsesc doar în tier 2 ori. Egal. Nu ăsta. Hai. Cu ce? Lănar. Oh, lănar. GG! Bun, dar haideți că aici încheiem și un episod. Eu am fost de la Skill, nu uitați să dați like, subscribe. Mamă, ce le-am făcut la băieți. Așa, like, subscribe, un coment dacă vreți să continui cu această serie. La revedere, prieteni. Bye, bye.